simetrii, ne ducem, tragem o chestie. Fiecare spațiu e diferit, fiecare om la fel. De aceea mobilierul nu ar trebui să fie standard, ar trebui să fie al tău. La Tehne configurezi tot online. Alegi dimensiuni, materiale, culori și detalii. Vezi în timp real ce creezi, exact așa cum va arăta la tine acasă. După confirmare, începem producția internă. Folosim echipamente CNC, materiale premium și finisaje durabile. Tehne înseamnă personalizare reală. Configurezi, confirmi, primești. E simplu, e eficient, e Tehne.